Eu vreau să încep cu citire în 1 Ioan, capitolul 3. 1 Ioan, capitolul 3. Apostol Ioan spune: vedeți ce dragoste ne arată Tatăl, să ne numim copii ai lui Dumnezeu și suntem. Lumea nu ne cunoaște pentru că nu l-a cunoscut nici pe El, adică Iisus Hristos. În vreme când Iisus trăit, umblat pe pământ, oamenii nu cunoscut El. Cine este acest om din Nazaret? Era o taină pentru majoritatea de oameni. Puțini oameni înțeles cine este El. Și Apostolul Ioan spune, așa și va fi pentru copiii lui Dumnezeu adevărat. Cum lumea atunci nu cunoscut cine a fost Iisus, așa și pentru un copii lui Dumnezeu, un copii adevărat al lui Dumnezeu, oamenii nu cunoaște cine este acest om. Asta este și experiența mea pe pământ. Lumea și chiar așa numiți creștini în ziua de azi nu cunosc pe mine. Cine este acest Paul care a venit din America și acum locuiește în România? Chiar așa zis frați, ei nu mă cunosc, fiindcă nu sunt frați adevărați. Pur și simplu. În seara aceasta, eu nu vă ocolește lucruri. Eu vă spun drept niște anumite lucruri. Fiindcă asta este chemarea mea. Și nici pot eu să fiu în beneficiu pentru voi dacă eu ocolește și nu spune drept lucru, drept în față. Exact așa cum stau lucrurile. Spune mai departe aici, în versetul 2, prea iubiților, acum suntem copii ai lui Dumnezeu și ce vom fi nu s-a arătat încă. Dar știm că atunci când se va arată El, vom fi ca El, pentru că vom vedea așa cum este. Și spune acum în versetul 3, oricine are nădejdea aceasta în El, se curățește, după cum El este curat. Ce spune Ioan aici? Orice om care are nădejdea biblică, nu oarecare nădejdea, dar nădejdea biblică, acest om va fi pe la urmă curățat cum Iisus este pur sau curat. Adică dacă noi avem corect nădejdea biblică în noi, noi vor intra într-un proces prin care noi vom fi curățați cum Iisus este curățat sau cum El este pur. Acest proces de curățire, de purificare, lucrează în viața noastră numai dacă noi avem o nădejde biblică. Dacă noi cunoștim Iisus corect după Biblie. După Biblie. Asta înseamnă să aibă nădejdea biblică, să cunoască pe Iisus Hristos, cum El este. Cum El este. Spune mai departe. Oricine face păcat, face și fără de lege. Și păcatul este fără de lege. Și știți că El s-a arătat ca să iau păcatele și în El nu este păcat. Oricine rămâne în El,
păcătuiește, oricine păcătuiește nu l-a văzut, nici nu l-a cunoscut. Vorbim despre creștinii asta. Dacă creștinii care poartă numele creștin, dacă ei nu intră în acest proces de curățenie, prin care, pe la urmă, ei sunt curat, cum Iisus este curat, atunci este un semn sigur că ei nu cunosc Iisus Hristos. Și când ei, în ziua de judecată, când ei vor sta în fața lui Iisus, atunci Iisus vor spune, plecați de mine, fiindcă eu nu te cunosc, dar El și cred că vor spune, și tu nici cunoscut pe mine. Ai cunoscut un alt fel de Iisus. Și eu vă spun drept, eu cred cu toată inima, asta va fi pentru majoritatea de creștini în ziua de azi. Când ei vor sta în fața Iisus, Iisus vor spune la ei, plecați de mine, fiindcă eu nu te cunosc și tu nici ai cunoscut nici pe mine. De aceea ești necurat, aveți păcatele în viața ta. Plecați, cerul n-are în loc. Cer este un loc sfânt și nu ești curat, nu ești pregătit. Ai păcatele în viața ta, ai obicei care nu puteți să biruiesc. Și acum plecați cu restul de oameni care sunt făcători de rău. Spune aici, încă o dată, oricine rămâne în El, adică în Iisus, nu păcătuiește. Asta e cuvântul lui Dumnezeu, El nu păcătuiește. Oricine păcătuiește, nu l-a văzut, nici nu l-a cunoscut. El știu mult despre Iisus, dar totuși în lucruri care El trebuie să știe despre Iisus, El nu știut. Și acum, eu vreau să atunci fac cunoscut Iisus. Cine a fost Iisus? De unde a venit El? Dacă, de exemplu, dacă eu spun că eu te cunosc și eu spun că tu ai fost născut la Piatra Neamț și fapt este că tu ai fost născut la Suceava, eu te cunosc? Nu, eu nu. Am greșit. Am greșit despre identitatea ta. Așa și este despre Iisus. Încă e mult mai important. Și eu explic cum fac eu legătură cu asta. Deci, în vremea a lui Iisus, oamenii tot a știut că Iisus a fost născut la Betlehem. Acolo la Betlehem, El luat ființă ca Fiul lui Dumnezeu. Acolo El luat ființă. Aici întrerup mesajul ca să spun că la sfârșitul acestui mesaj eu vă arăt clar cum totuși oamenii și așa zis frați nu cred că Iisus a fost născut la Betlehem. Ei cred că El a venit de alt undeva. Oamenii pur și simplu neagă minunatul eveniment că Iisus a fost născut la Betlehem. Tocmai aceasta este învățătura anticristă care a umplut tot creștinismul, despre care și Apostolul Ioan a avertizat că va veni și chiar atunci a început să se manifeste. Toată lumea atunci cunoscut Iisus ca un om din Nazaret.
Uitați, hai să uităm la Scriptură. Să vedem ce spune Scriptură. De exemplu, în Faptele Apostolilor, capitolul 2, cu versetul 22. Deci, Faptele Apostolilor, capitolul 2, cu versetul 22. Petru spus: bărbați israeliți, ascultați cuvântul acestea. Pe Iisus din unde? Din Nazaret. Și mai departe. Om. Nu spus că o ființă cerească, în om a reverit. Și nu numai că a fost un om, a fost un om care trebuie să fie adevărit, adică aprobat de Dumnezeu. Ceva foarte semnificativ aici. Om adevărit de Dumnezeu înaintea voastră prin minunile, semnele și lucrările pline de putere pe care le-a făcut Dumnezeu prin El în mijlocul vostru, după cum bine știți. Deci Iisus, în vremea aceea, a fost cunoscut ca un om, nu o ființă cerească, nu ca Iisus a fost Dumnezeu însuși, cum oamenii spun în ziua de azi. Astăzi ei spune că Iisus a fost Dumnezeu și Dumnezeu a fost Iisus. Este o minciună. Biserica întâi și apostolii nu cunoscut Iisus așa. Lucrul a fost schimbat. Și mai departe, în capitolul 3, tot cu versetul 22, acolo tot, noi aflăm cum cunoscut ei Iisus. Spune: în adevăr, Moise a zis părinților noștri: Domnul Dumnezeu vostru vă va ridica dintre frații voștri un proroc ca mine. Pe el să ascultați în tot ce vă va spune. Deci, aici, Petru spune ce Moise gândit despre Iisus. Adică Iisus este văzut ca un proroc, ca Moise, care Dumnezeu vă ridică dintre frații israeliți. Uite, Dumnezeu vostru vă ridică dintre frații voștri un proroc. Deci Petru nu a identificat Iisus ca o ființă cerească care coborât. Cum oamenii înțeles Iisus în ziua de azi. Ce coborât? Duhul Sfânt, o putere coborât. Și acest putere, cum noi citim în Luca, acest putere umbrit Fecioara Maria și acolo s-a întâmplat o minune, un miracol. O minune. Și Maria a rămas însărcinată prin acest putere. Și Înger Gabriel a spus foarte clar, de aceea, din acest cauză, Iisus va fi chemat Fiul lui Dumnezeu. Fiindcă Iisus nu are o tată pământească. Noi toți, dacă ești născut din nou, cum sunt eu, atunci aveți doi tați. Aveți un tată pământească și aveți o tată ceresc. Iisus n-a avut o tată pământesc, numai un tată ceresc. Fiindcă Maria a fost însărcinată prin puterea lui Dumnezeu, care este Duhul Sfânt. Și Înger Gabriel a spus: de aceea Sfântul care se va naște din tine va fi chemat Fiul lui Dumnezeu. Auzi? Aici noi vedem de ce Iisus este chemat Fiul lui Dumnezeu. Și încet vă spun,
acest concepție, acest adevăr început să fie schimbat. Iisus încet început să fie văzut ca un fiu care dege exista înainte Betlehem și așa acest fiu atunci coborât. Asta este ceva absurd. Asta chiar este învățătura antichrist care pătrund peste toată creștinătatea. Și voi toți au primit astfel de Evanghelia. De ce credeți că Apocalipsa scrie cum scrie? Uită cu mine în Apocalipsa, capitolul 17. Aveți răbdare? Când îl caut, adică găsesc. Spune aici. Apoi unul din cei 7 îngeri care ținea cele 7 puteri a venit de a vorbi cu mine și mi-a zis: vino să-ți arată judecată curmea celea mare care șară pe apă mării. Cu ea au curvit împărăția pământului și locători pământului s-au împătat de vinul curmii ei. Ești un locător pământ? Locuieți pe pământ? Da, și eu. Și eu odată am băut din acest vinul. Și eu odată am crezut că Iisus a fost o ființă care a coborât din cer. Sau Fiul lui Dumnezeu care a coborât din cer. Tot eu am băut din vinul curvii asta. Fiindcă și eu locuiesc pe pământ. Și eu am fost influențat de acest doctrină antichrist. Și când am primit Iisus adevărat, și când am cait pentru păcatele mele, încet, ochii mei început să fie deschis și am descoperit Iisus adevărat. Ca Iisus luat ființă, exact cum Biblia ne învață în Luca. El a fost născut la Betlehem. Maria a fost însărcinată prin puterea lui Dumnezeu și atunci am început să înțeleg cine a fost Iisus. Am păcăit din acest doctrină falsă și am început să cred în Iisus adevărat, potrivit cu Scriptură. E foarte simplu. Foarte simplu. Știu că sunt niște scriptură, dacă nu înțelegem, dacă nu știm cum să înțelegem, sună ca Iisus coborât din cer, dar nu este corect. Este o problemă cu înțelegere. Evrei, ei au avut o altă concepție. Gramatic și concepția noastră, cum noi vorbim, este altfel decât în evrei. Și de aceea, anumite înțelegeri, cum Iisus a vorbit, e greu pentru noi să înțelegem. Și atunci noi greșim. De ce? De ce este așa important să credem în Iisus cum explic eu și cum spune Scriptura? Fiindcă dacă noi nu înțelegem Iisus, atunci noi... Deci, în primul rând, exemplul pe care Iisus este pentru noi este distrus. Iisus este exemplul a noastră. Dacă eu știu că Iisus a fost un om și eu pot să fiu ca El, atunci eu fac asta să fie scopul meu. Eu țin ochii la acest țintă, la acest om. Și eu doresc să fiu tot timpul ca El. El este exemplul nostru. Așa și este pentru un om pe pământ și pentru Iisus. Iisus, fapt, a fost un om pe pământ. Dar dacă eu cred că El a fost
Fiul lui Dumnezeu care a coborât din cer, atunci El este cineva care niciodată eu pot să fii ca El. Și de aceea și oamenii, așa zis creștini, au un atitudine în felul următor. Când ei păcătuiesc sau fac lucruri care nu trebuie să-și fac și sunt mustrat de la alți sau mustrat chiar în gândul lor, ce atitudine au ei? Ei au un atitudine în felul următor. Doar a fost un singur om care a putut să trăiască fără păcat, eu sunt doar un om. Dar cine a fost Iisus? Nu a fost El un om? Deci ei gândesc, ei spune, doar a fost un singur om, da, ei spune că Iisus a fost un om, dar ei nu înțeleg. Ei nu înțeleg cum vine asta, că El a fost un om. Ei spune așa, fiindcă, dar ei nu înțeleg, ei cred că totuși El a fost o ființă care a coborât din cer. Deci ei nu înțeleg. Este o mare confuzie în minte. Cum puteți Iisus să fie un om, dar același o ființă sau Fiul Lui care a coborât din cer? E mare confuzie. Deci ei spune, doar a fost un singur om, dar ei spune om, cum am spus, care putut să trăiesc fără păcat, dar eu sunt doar om. Adică implicația este ca, da, Iisus putut să trăiesc fără păcat, dar eu niciodată. Eu sunt doar om, păcătuiesc mereu. Ce pot să aștept despre un om? Asta este atitudine care majoritatea de creștini în ziua de azi și mai de mult au. Vezi? Adică Iisus putut să trăiesc fără păcat, dar eu nu. Eu sunt doar un om. Păcătuiesc mereu. Sunt slab. Este imposibil să trăiesc chiar o ziua fără să păcătuiesc. Asta este atitudine care creștinii au. Fiindcă ei nu cunosc Iisus Hristos. Iisus nu este un exemplu pentru creștini. Păi, atunci unde ajunge ei? Cu acest atitudine, asta deschide ușa în inimă, în viața noastră, să păcătuiesc puțin și mâine încă mai puțin, mai mult și unde ajunge? Păi pentru asta, din cauza acesta, creștinătate este așa cum este în ziua de azi. Este în cerc vicios în viața omului. El continuă să cere iertare și încă continuă în păcat. Mâine iarăși cere iertare și continuă să păcătești. Păi, care e diferența cu în așa zis pocăit și cu ortodox? Aproape nicio diferență. Și eu văd din ce în ce mai mult așa este între așa zis frați păcăit. Fiindcă nu cunosc Iisus Hristos. Ei cred că Iisus a fost o ființă care a coborât din cer. Oamenii mei, dacă eu cunosc că Iisus a fost ca mine și Iisus a fost păstrat, că în orice ispită el biruit, dacă eu știu că Duhul Sfânt a fost în boss, în șef, în el, și el asculta acest șef în el, și eu știu că Iisus a fost slab, el a fost exact ca mine, ce implicație are asta și pentru mine? Implicația este ca și eu pot să trăiesc tot prin acest putere și să nu mai păcătuiesc și să trăiesc o viață curată de acum înainte, cum a trăit Iisus, prin această putere. Dar dacă eu nu cunosc asta, dacă eu gândesc ca Iisus, da, El a fost Fiul lui Dumnezeu care a coborât din cer și eu sunt doar un om, atunci am în altă atitudine, am în atitudine greșit. Atunci, da, eu am acest atitudine. Doar a fost un singur om care a putut să trăiască fără păcat și asta a fost Iisus. Eu sunt doar un om. Yes?
Din cauza acest doctrină este antichrist. Este împotrivă Isus și împotrivă Dumnezeu și este împotrivă pe noi. Voi întrerupe aici și voi explica repede câteva aspecte anume. De ce această doctrină este diabolică și împotrivă lui Hristos? Numărul 1. Este așa pentru că ne face pe noi ca ființă umană și ca creștini să nu îl privim pe Isus ca pe un exemplu și erou. De exemplu, cunoscând o persoană care a făcut mari fapte, atunci în ființa ta îl admiră, nu? Această persoană te inspiră, câștigându-ți admirație, astfel dorind să fii ca el. E bine, același lucru se întâmplă între noi și Isus dacă înțelegem și cunoștem pe Isus ca unul dintre noi. Așa cum explic. Vedeți voi, ca oamenii, doctrina Trinității distruge admirație și dorință de a fi ca El, adică ca Isus. Chiar îl aduce dezonoare ca persoană. Numărul 2. Îl aduce dezonoare deoarece dacă El ar fi fost Fiul lui Dumnezeu, cum spune doctrina Trinității, care a venit din cer, atunci tot ce El a făcut și toată onoarea pe care Dumnezeu i-a dat-o n-ar fi mare lucru. Chiar și invidia din morți și ascensiunea sa la dreapta Tatălui n-ar fi mare lucru, pentru că, în mod natural, El ar merge înapoi la Tatăl de unde El a venit și unde a fost din totdeauna. Deci, oamenii, iată, doar câteva aspecte de ce doctrina Trinității este diabolică și împotriva lui Hristos. Fiindcă deci asta nu este acest nădejdea. Noi nu avem nădejdea biblică, ci noi nu vom fi curățați cum Isus este curățat. Fiindcă noi nu cunoștem Isus. Deci, exemplu sau șablon care Isus este pentru noi este distrus. El nu mai este ca noi. Dar uite ce se întâmplă. Ca să puteți să înțeleg cu mintea cine a fost Isus, cum a fost El născut. Deci, în Luca, este foarte clar și foarte simplu. Dumnezeu a venit, a umbrit Maria și printr-un miracle, printr-o minune, Dumnezeu creat în Maria, creat o embrionă umană. Și acest embrionă umană tras carne și sângele, substanță umană de la Maria. Și cine a fost Maria? Maria a fost o femeie, slab, exact ca noi. Și Maria, deci tot, a avut o fire pământească, o fire slab. Ok, ce fire a tras asupra lui acest embrion? O fire umană, o fire slab, exact cum suntem noi. De aceea Isus a fost ispitit. În Biblie spune în toate lucrurile, Isus a fost ispitit ca și noi. De aceea Isus, deci, a fost un uman, un om, exact cum suntem noi, fiindcă, într-adevăr, prin Fecioara Maria, El a fost. Dar care atunci este diferența între noi, oamenii? Când noi suntem născuți în acest lume, din cauza păcatului lui Adam,
Noi nu avem viață în Duhul nostru. Ce se întâmplă când noi avem naștere din nou? Ce se întâmplă cu Duhul nostru? Duhul nostru atunci este regenerat. Duhul nostru devine viu către Dumnezeu. Duhul nostru atunci a venit sau reveni în templul al lui Dumnezeu. Duhul nostru. Și de atunci înainte noi suntem copii lui Dumnezeu. Fiindcă noi primim viața lui Dumnezeu în Duhul nostru. Ok? Însă, și noi încă avem acest fire carnal, nu? Suntem ispitiți, măcar că avem viață în Duhul nostru. Măcar că suntem copii al lui Dumnezeu. Tot rămânem suntem slabi, adică în firea noastră, trebuie să cheamăm asupra lui Dumnezeu pentru putere, rămânem în acest fire, nu? Și suntem ispitiți zilnic. Dar Dumnezeu așteaptă, dacă noi cunoștem Iisus și avem credință, de atunci înainte să nu mai păcătuim. Cum Iisus nu păcătuit. Deci diferența între noi și Iisus este că de la burtă mama sa, Iisus deja a avut viață în Duhul Lui. Duhul Lui Iisus niciodată a fost mort către Dumnezeu. Asta este diferența între noi și Iisus. Și de aceea, de la naștere până la cruce, Iisus a avut o putere și El trece prin acest putere. Dacă Iisus nu uitat și pune credință în Dumnezeu, și El ar cade în păcat. Dar Iisus de la copilărie, moment când El putut să discernă între bine și răule, El pus credință în Dumnezeu, El știu că El este slab și are nevoie ajutor. De aceea și de multe ori Iisus rugat. El s-a retras și mers undeva singur și rugat, fiindcă El a avut nevoie acesta. A avut nevoie. Păi dacă El ar fi fost o ființă cerească, nu a avut nevoie acesta, dar fiindcă El a fost un om adevărat, El a avut nevoie puterii lui Dumnezeu. El simțit acesta. Și de aceea El s-a retras de multe ori și rugat și umplut baterii, să spune așa. Și venit înapoi cu putere. Fiindcă El a fost un om adevărat, dar om născut din Dumnezeu, din mamă, chiar din burtă mama sa. De aceea Biblia spune, El este primă frate. El este roadă întâi. Exact lucru care se întâmplă cu El, așa și va fi cu El. Va fi cu noi. Cum? Va fi cu noi. Adică, da, va se întâmplă cu noi, mă scuzați. Deci lucruri care se întâmplă cu El, așa și va fi cu noi. Dacă Dumnezeu a ridicat El din morți, în om, după El murit, atunci noi putem să aibă același credință. Dacă noi vom fi credincioși și noi vom fi ridicat din morți. Și de aceea și Apostol Pavel a pus un mare accent despre învierii lui Dumnezeu, Iisus, Deci, în vremea aceea, aparent, a fost ieșit în zvon, o vorbă ceva, între corinteni, ca Iisus nu a ridicat din morți. Și Apostol Pavel, el imediat a ridicat și corectat asta. Păi dacă Iisus nu a ridicat din morți, și atunci nici noi avem o speranță. Fiindcă Iisus a fost un om. Dacă Dumnezeu Atotputernic a ridicat un om și pus El la mână dreaptă, păi ce înseamnă asta pentru noi? Dar pe o altă parte, dacă Iisus ar fi fost deja înainte Fiul lui Dumnezeu, înainte,
Păi ce mare lucru era asta, ar fi fost asta pentru învierii lui? El ar fi plecat înapoi unde a venit. Nu ar fi fost un mare lucru? Așa? Dar nu. Iisus a fost un om care a luat ființă la Betlehem. Păi Biblia nu ne înșeală. Uite ce spune, de exemplu, în Matei. Matei 1 cu 18. E foarte simplu, dar noi suntem înșelați. Noi am fost înșelați despre Iisus. Spune aici, iar nașterea lui Iisus Hristos a fost așa. Atunci el merge mai departe și explică. La naștere lui Iisus a fost în felul următor. Naștere. Ce înseamnă naștere? Când tu ai fost născut, ai fost înainte? Ha? Păi asta ar fi ceva absurd. Păi același lucru pentru Iisus. Dar noi am fost spălat, creierul la noastră a fost spălat, adică spălat. Nu ca cură, nu, e invers. Influența. Cum? Îndoctrinat. Îndoctrinat, adică greșit. Noi și tot eu am primit și asta învățătură de la părința mea. Ca Iisus a fost un fiul care a coborât din cer. Păi, dacă a fost un fiu care trece în cer, orice fiu trebuie să aibă naștere. Dar Biblia nu spune că el a fost născut în cer, el a fost născut la Betlehem. Vezi? Din nou, întrup acest mesaj pentru a adăuga. În Evanghelia după Ioan, Ioan a scris, și noi am privit slavă lui, o slavă întocmai ca slavă singurului născut din Tată. Eu te întreb, când a avut loc această naștere minunată? Naștere prin care Iisus a devenit singurul născut din Tată. Eu te întreb. Dacă răspunsul tău nu spune că este vorba despre ce s-a întâmplat la Betlehem, atunci vă spun, potrivit cu Scriptură, ești un mincinos și un antichrist. Sau vrei tu să spun că Iisus a avut două naștere? Unul înainte de Betlehem, adică în veșnicie, și una atunci la Betlehem în era noastră. Biblia cunoaște numai un singur naștere când e vorba despre Iisus. Și aici, despre ce naștere atunci vorbește Evanghelia? Aici. Spune că, deci e vorba despre o naștere. Spune aici, și noi am privit slava lui, o slavă tocmai ca slavă singurului, născut din Tată. Când a avut loc această naștere minunată? Ha? Sau, cum am spus, vrei să spuni că Iisus a avut două nașteri? Na. Biblia vorbește numai despre un singur naștere, prin care Iisus a devenit un fiul lui Dumnezeu. Când a devenit, adică când Iisus, Biblia cunoaște numai un singur naștere, când e vorba despre Iisus Hristos. Când El atunci a fost născut ca Fiul lui Dumnezeu. Sau spuneți, cum spune doctrina Trinității, că Iisus n-are o naștere ca o persoană. N-are un început. Ca El este din veșnicie ca Dumnezeu. Eu vă spun că, potrivit cu întâi epistolă al lui Ioan, capitolul 2, cu versetul 22, tot ești un antichrist. Acolo noi citim, acela este antichristul care tăgătuiește pe Tatăl și pe Fiul. După tine, atunci, care ar fi Tată și care ar fi Fiul? Dacă Iisus n-are început, dacă El
este din veșnicie sau trage din veșnicie ca Dumnezeu, fără începutul. Nu. Oamenii, acolo la Betlehem, Iisus a fost născut ca singurul născut din Tată. Acolo la Betlehem, Dumnezeu atotputernic a devenit Tatăl al lui Iisus Hristos. Dacă tu neghești sau neagă acest lucru, atunci, potrivit cu Scriptură, tu ești un mincinos și ești un antichrist. Așa este. Și ce înseamnă să fii născut? Să iau ființă, să intre în existență. Cum tu, înainte tu ai fost născut, nu, n-ai avut ființă. Ok? Tot așa pentru Isus. Și acolo, deci El a luat ființă, cum am explicat, El dege de la mama sa, de la burtă mama sa, a avut o putere. Duhul Lui a avut putere să trăiască o viață evlavios, o viață fără păcat. Și El știu că El este slab și El rugat, El a rămas în comun, în părtășie cu Tatăl Lui, fiecare zi, chiar moment pe moment, și așa El a fost păstrat și El niciodată păcătuit. Și așa, asta este și posibil pentru tu și eu. Da. Și asta, deci asta este mesajul meu în seara asta. Dacă nu știți asta, nu știți Isus, deci dacă tu știu asta, că Isus a fost ca tine în toate lucrurile, și atunci tu știu că tu poți să fii păstrat, să nu mai păcătuiești. Și de atunci înainte să trăiască cum Isus a trăit. Pentru Dumnezeu întâi și pentru alți. Să trăiască pentru alți. Toate lucruri care faci atunci trebuie să fii cu acest gând. Ce vrei Dumnezeu? Cum pot viața mea glorifică Isus? Ce vrei Isus? Ce vrei Dumnezeu cu viața mea astăzi? Pentru și asta am venit în România, am lăsat America, bucăție din America. Pentru alți, pentru voi, ca voi puteți să aude acest mesaj. Da. Să nu mai trăiesc, Biblia, Apostolul Pavel a spus deci oamenii să nu mai trăiesc pentru ei însuși, dar pentru El care a trăit pentru ei. Așa, asta e viața unui creștin. Când mergeți orice lucru care faceți, trebuie să fie cu gândul, cu Isus în gândul vostru. Altfel, asta e păcat. Să nu trăiesc pentru Isus, asta e păcat. Deci Duhul lui Antichrist este acest învățătură care ne învață că Isus a coborât din cer dege. Asta apostole, biserică întâi, nu au cunoscut Isus așa. Asta este o învățătură străină, care pătrunzi, care toată lumea acum crede. Și Biblie, Duhul Sfânt ne cheamă poporul să păcăuiește din acest doctrină, să respinge acest doctrină. Și să cunosc Isus potrivit cu Scriptură. Numai așa noi intrăm în acest proces să fii curat, cum Isus este curat. Altfel noi facem scuză. Cum face aproape tot creștinismul, cum am spus. Când ei sunt mustrați în gândul, atunci în loc să păcăiești și să se pare rău că n-am fost ca Isus atunci. Ei face scuze și spune, suntem doar oameni. Ca și cum Isus nu a fost un om. El a fost un om adevărat.
și el a fost păstrat de la putere, același putere care, dacă tu spune aveți Duhul Sfânt, de ce aveți Duhul Sfânt? Aveți Duhul Sfânt să fiți păstrat, să fii ca Iisus. Altfel, ce fel de Duh aveți? Duhul Sfânt este nedat să fii ca Iisus. Și eu sunt sigur, dacă sunt oamenii bolnavi, dacă ei odată începe să dedichează toată viața la Iisus, boala lor va pleacă. Așa este experiența mea. Eu sunt sigur. Eu știu că eu va fi păstrat în orice bolă. Cât timp am dedicat viața mea pentru Iisus. Atunci eu voi fi păstrat. Credeți Iisus a avut boală? Nu cred. Se poate avut puțin, ca el să fie mai aproape de Tată, ca să duce aminte că el este un om, are nevoie putere lui Dumnezeu, moment de moment. Se poate el a fost atins puțin. Și așa și pentru mine. Dar în mare așa, boala se duce. Nu prinde la mine. Cât timp eu sunt credincios. Și așa, că dacă eu sunt bolnav, atunci Dumnezeu este în semn, e ceva în viața mea care este, Dumnezeu pune deget acolo. Vrei să tragi atenție. Așa. Pentru asta Dumnezeu lasă boalele vin. Pentru că nu sunt după viața mea, este nu după voia lui Dumnezeu. Și dacă alții atunci roagă pentru mine, ei pot să roagă până ei sunt albastru în față. Dumnezeu nu vor ajută, nu vor ascultă rugăciunea a lor pentru mine, până eu îndrept viața mea. Atunci, automat, eu va fi vindicat și... Amen. Vezi? Și aveți grijă atunci cu rugăciunea voastră, dar când rugați pentru cei care sunt bolnavi. Este în semn că e problemă în viața lor. Amen? Amen. Înțelegeți? Vreau să mai spun un lucru. Noi suntem de la piatră, lângă Piatră Neamț, frate. Și acolo este o adunare mare, pentecostală. Ușa acolo, credeți, este deschis pentru mine să predică? Nu, nici în caz. Păi, când eu vin acolo la ei, nici în caz ei mă acceptă. Și acum, cam în an trecut, am mers acolo, la adunare. Dumnezeu a pus în îndemn la mine, eu a fost neprogramat. Dumnezeu a pus în inimă să meargă în fața acolo, să dea în scurt, se poate 5 minute. N-am mers acolo să domină amvon. Băi, așa trebuie să fie în orice adunare. Oricine care are ceva la inimă, amvon trebuie să fie deschis, nu pentru cine să vină în față să domină, dar să varsă inimă. Măcar 5 minute. Așa este adunare. Unde este Duhul Sfânt, unde este acolo libertate. Ok. În ziua, duminica aceea, Dumnezeu a pus în mesaj, în scurt mesaj la inima mea. Am mers acolo și am luat jos acolo, lângă liderul acolo. Și toată lumea adică, ei m-au cunoscut. Și liderul acolo se cheamă Liviu. Tare el nu vrut că eu deschide gura acolo. Fiindcă el știu că el degeaba cunoscut. Și el ridicat și el mers într-o cameră și făcut cap că eu să vin după el. Da, dar însemn cu capul că eu să vin cu el. Nu, Dumnezeu nu am un mesaj pentru toată lumea acolo. Dumnezeu nu m-a îndemnat să stai de vorbă privat acolo în cameră. Și am rămas acolo, Dumnezeu m-a dat har și putere, am rămas drept acolo la scaun unde am așezat. Și am așteptat pentru ocazii să ridică, să vorbesc
câteva cuvintele. Și pe urmă, fratele Liviu a ieșit din cameră. Și atunci ei cântat și imediat după ei oprit, am ridicat și am început să vorbesc puțin. Dar ei nu plăcut asta. Și ei au început să cântă cu cor. Cine v-a spus, hai să cântăm, să înnecă vocea mea. Eu consider că vocea mea este, eu sunt în bas pentru Domnul. Dar ei vreau să înnecă vocea acesta. Și atunci ei cânta tare, ca să nu mai aude ce spun eu. Ok, am făcut datoria mea, fiindcă am fost îndemnat, am fost împins de Duhul Sfânt să fac asta. Și atunci am plecat așa și am plecat între bănci așa și a venit un om care este în fel de bodyguard acolo, dacă înțelegeți, care ghinicează oamenii când ei vine acolo. Și el m-a luat așa, bilant, așa, și alt om venit așa lângă mine și unul a spus, dar cum ai tu intrat aici? Și niciodată tu intra aici așa. Adică niciodată veniți aici. Păi am spus, hei, frate, altă dată veniți cu un pistol. Dacă ești așa violent, duc așa violent, veniți cu un pistol. Așa face oamenii care sunt violent, așa. Și așa am plecat, frații mei. După câteva luni, omul acesta a fost îngropat. El pus mână la mine. Și eu cred că Dumnezeu, Duhul Sfânt, vorbit cu el. Dar el nu vrea să cunoască. Îmi pare foarte rău pentru el. După câteva luni, el a fost mort. Biblia spune, el care împerică, adică când Duhul lui Dumnezeu vorbește și acel om care face inimă tare și nu primește, el deodată va fi distrus și acesta fără o remedie, fără remediu. Și eu am frică că asta s-a întâmplat cu el. Și în ciura asta, oamenii biserica aia ei nu dau seama. Ei sunt orbiți. În ziua de azi vă spun, Satan are o mare putere să orbește oamenii, să înșelă oamenii. Dar Duhul Sfânt m-a amintit, uite, acum omul acesta nu mai este. El a avut ocazie să aude mesaj prin care Dumnezeu vrea să dea poporul în ziua de azi, dar el și aproape toată lumea. Așa este în lumea aceasta, să va fi puțini oameni care vor intra în rai. Iisus a spus, chiar între ei care spune sunt creștini, dacă ei nu cresc, dacă ei nu au biruință peste toate ispitele, atunci ei nu au intrat în acest proces de curățire. Și atunci, pe urmă, nu va fi curat cum Iisus a fost curat. Și eu sunt mulțumit pentru voi că voi ați acceptat, fiindcă doctrina care eu predică nu este același. Vine oamenii aici și dau un alt mesaj. Ca și cum Iisus a fost Fiul veșnic. Iisus nu există așa ceva ca un Fiul veșnic. Orice fiu, gândiți-vă cu mine, orice fiu are un început. Nu-i logic? Numai Dumnezeu. Dumnezeu vine din veșnicie. Orice fiu are un început. Este născut din Tatăl. Deci. Și atunci când oamenii folosești cu fraza Fiul veșnic, atunci asta e ceva mincinos. Nu există Fiul veșnic. Numai Dumnezeu este veșnic. Ok?
Ok? Mulțumesc și mulțumesc că voi ați ascultat și eu vă rog special pentru voi că voi puteți să trăiască o viață curată și să aibă bucurie prin Duhul Sfânt. Și nu numai asta, să fie base. Astăzi, în Apocalipsă, în capitolul 18, Duhul spune, ieșiți din ea, adică din Babilon. Ieșiți din acest învățător, poporul meu. Asta este semnificația. Babilon nu este un loc anumit. E vorba despre o doctrină care poporul lui Dumnezeu a primit și sunt prins în acest doctrină. Da? Eu pot să explică și să învaț de ce. Adică mult despre asta, dar nu este timp acum. Amin. Amin. Dragii mei frați, am vrea să încheiem în seara aceasta, dar să nu uite fratele Pavel, că în orice biserică unde vei călca, Domnul să te binecuvinteze, dar să nu uiți că bisericile au un anumit program. Și de aceea toți membrii se turbură și știți, nu trebuie mult lucru ca să strici o plămădeală. Doar puțin și s-o stricat totul. Zic Domnul să te binecuvinteze. Aș vrea ca tot pentru dumneavoastră, ceea ce vrea fratele Pavel să explice că Domnul Iisus Hristos n-a coborât din cer ca persoană, ca un înger sau ca un om, ci El, Domnul Iisus Hristos, s-a născut prin Fecioara Maria și a venit. Dar a venit de undeva. Din cer. V-am explicat asta dimineață, căci noi eram păcătoși și trebuia să murim. În schimb, Dumnezeu, când ne-a văzut pe noi, că noi eram sortiți pentru pierzare să murim, puteți să citiți dumneavoastră care aveți Scriptura, care știți carte, dar care nu în seara aceasta doar 2-3 versete vă citesc din mai multe locuri și o să încheiem cu ajutorul lui Dumnezeu să nu rămânem turburați. Acum, amintiți-vă cum, la începutul acest mesaj, am spus cum eu vă arat clar, cum totuși oamenii, și așa zis frați, nu crede că Iisus a fost născut la Betlehem, cum ei cred că El a venit de altundeva. Păi acum ai auzit clar. Și lucrul este, acest om a primit o învățătură tipic a creștinismului, însă este învățătură antihristic. Vrea să întrerup aici și scoate în evidență cum acest om spune la o parte din gură că Iisus a fost născut și cu cealaltă parte din gură el totuși spune că Iisus a coborât din cer. Păi, oameni, nu pot să fii amândouă, nu pot să fii născut și pe o altă parte să fii a venit din cer. Biblia spune foarte clar că Iisus a fost născut în Matei 1:18. Spune că nașterea lui Iisus a fost așa sau în felul următor. Vezi? Biblia ne învață să cercetează duhurile, dacă sunt de la Dumnezeu sau din cel rău. În primul rând, acest om a sugerat că eu, ca un creștin și un frate mai în vârstă, nu cunosc cum să respect programul de biserică. În al doilea rând, el a sugerat că mesajul meu are plămădeală și eu fac tulburare în adunare. Da, eu cunosc, eu fac tulburare în adunare. Dar așa și a făcut Apostol Pavel. Când oamenii nu mai rămas în adevăr, și atunci când cineva vine și vorbesc adevărul, atunci da, asta face tulburare. Deci deloc, Duhul în el nu a apreciat mesajul meu. Și în al treilea rând, noi vedem cum acest om are un duh mincinos. Ascultăm din nou cuvintele mincinoase ale lui. Dragii mei frați, am vrea să încheiem în seara aceasta, dar să nu uite fratele Pavel, că în
orice biserică unde vei călca, Domnul să te binecuvinteze, dar să nu uiți că bisericile au un anumit program. Și de aceea toți membrii se turbură și, știți, nu trebuie mult lucru ca să strice o plămădeală. Doar puțin și s-o stricat totul. Zic Domnul să te binecuvinteze. Aș vrea ca tot pentru dumneavoastră, ceea ce vrea fratele Pavel să explice că Domnul Iisus Hristos n-a coborât din cer ca persoană, ca un înger sau ca un om, ci El, Domnul Iisus Hristos, s-a născut prin Fecioara Maria și a venit. Dar a venit de undeva. Din cer. V-am explicat asta dimineață căci noi eram păcătoși și trebuia să murim. În schimb, Dumnezeu, când ne-a văzut pe noi, că noi eram sortiți pentru perzare să murim, puteți să citiți dumneavoastră care aveți Scriptura, care știți carte, dar care nu în seara aceasta doar 2-3 versete vă citesc din mai multe locuri și o să încheiem cu ajutorul lui Dumnezeu să nu rămânem turburați. Vezi, el pus o față ca și cum el vor explică ce am vrut să spune. Adică că Iisus nu coborât din cer ca persoană, ca un om sau ca un înger, ci El, Domnul Iisus, s-a născut. Așa a spus El. Acum fiți atenți. El nu spune că Iisus a fost născut, însă El spune că El s-a născut. El s-a născut prin Fecioara Maria și a venit. Dar a venit din undeva, spune El, din cer. Acum gândiți-vă, Fiul lui Dumnezeu a coborât din cer și a băgat El însuși în Fecioara Maria și așa a fost născut după 9 luni? Oameni, gândiți-vă, așa ceva, dacă ar fi posibil, nu ar fi naștere, ar fi renaștere. De fapt, ar fi reîncarnare, ceva păgân de tot. Care este definiția reîncarnare? Este vorba despre o ființă care odată trăit într-o altă eră și este reîntrupat sau reîncarnat și acum trăiesc într-o altă eră. Păi, dacă Iisus odată trăit împreună cu Tatăl în cer și atunci a fost renăscut sau luat asupra lui în trup de om, ce este asta dacă nu este reîncarnare? Exact, este reîncarnare. Oamenii, gândiți-vă! Deci, încă o dată, reîncarnare este vorba despre o ființă care trăit într-o altă eră și este renăscut sau reîntrupat, reîncarnat. Și acum trăiesc în era respectiv sau a trăit în era respectiv. Aceasta este reîncarnare. Ok, dacă Iisus odată trăit în cer cu Tatăl ca un înger sau ca un ființă ceresc, el venit pe pământ și a fost reîntrupat sau luat asupra lui în trup de om, ce este asta dacă nu este renăscut sau reîncarnare? Tocmai este reîncarnare. Și pentru asta Apostol Pavel a amenințat sau avertizat biserica Corinteni. De exemplu, în a doua Corinteni, capitolul 11, el a spus, dacă vine un alt Hristos, un alt Evanghelia sau un alt Duh, el a spus ca și cum voi, ca și cum biserica Corinteni vor accepta acesta. Cum voi îngăduiți bine ceva așa a spus. Vezi? Și exact asta s-a întâmplat. Corintenii sau biserica, ei primit acest alt Iisus. Acest Iisus care coborât din cer, care apostolii nu cunoscut. Ok. Oamenii, ce faceți acum? Continuați cu acest doctrină antichrist sau respingeți acest doctrină păgână? Biblia spune în Apocalipsa 18, ieșiți din Babilon.
Deci Babilon, încă o dată vă spun, nu înseamnă în anumit loc, dar este vorba despre o doctrină păgână care a intrat în creștinismul. Da, așa este. Vreau să mai spun ceva. În Faptele Apostole, la capitolul 14, noi vedem un incident foarte, foarte interesant. Apostol Paul și Barnaba a fost la o ținutul greco-roman numit Listra, versetul 8. Acolo s-a întâmplat o mare minune. Apostolul Paul, prin puterea lui Isus, vindicat un om care de la naștere niciodată putut să umblă. Și când păgânii văzut ce s-a întâmplat acolo, Biblia spune că ei strigat cu glasul. Versetul 11. Zei s-au pogorât la noi în chip omenesc. Ok. Tocmai aceasta este punctul meu. Aici noi vedem ce idei fals acești oameni păgâni au avut despre Dumnezeu sau zei. Adică ei au avut o concepție ca și cum Dumnezeu sau zei au coborât din cer într-o formă de om, în chip omenesc. Păi oameni, acest idei și concepții fals, după câteva sute de ani, a fost infiltrat drept în biserică creștină și a fost aplicat către Isus. Ca și cum El a fost în Fiul sau în Zeu, lângă Dumnezeu, și așa El a coborât la noi într-un chip de om, într-un chip omenesc. Da, acolo a venit acest idee ca Isus a coborât din cer, ca o ființă divină. Și vreau să mai spun, acest idee nu a avut o începutul sau conceput acolo la Listra. Nu. Acest concepție prima dată a fost manifestată la Turnul Babil, începând cu Nimrod, prima mare dușmanul al lui Dumnezeu. Acolo s-a născut prima idee și concepție Dumnezeu incarnat. Da. Și acum putem să dăm seama de ce Dumnezeu cheamă poporul lui să iese din Babilon, să iese din acest doctrină și concepții păgână. Istoria ne spune că Nimrod a fost o mare dușmanul împotriva Dumnezeu. Istoria ne spune că nevastă sa a declarat că Nimrod a fost Dumnezeu incarnat. Și oamenii atunci început să închină Nimrod ca Dumnezeu. Și ea a declarat că el este Dumnezeu a sorului. Și spus că ea a fost însărcinată printr-o rază de soare. Și pe la urmă ea a dat naștere la un copil care a fost numit Tammuz. Și acolo avem 3 Dumnezei: Nimrod, Semiramis și Tammuz. Și acolo a venit ideea că Dumnezeu este traiunic. Acolo și a început doctrina Trinității, doctrina Sfântă Treime. Acest doctrină, așa zis Sfântă Treime, tot a avut prima manifestare la Turnul Babilon, la Babilon. Și încă o dată vă spun, de aceea Dumnezeu spune, ieșiți din ea, adică din Babilon, poporul meu. Dumnezeu acum nu vor tolerează asta în biserica lui. Când Isus vor veni apoi, El vor veni pentru o mireasă curată. Da, așa este. Oamenii astăzi, încă Dumnezeu da har
că noi putem să păcoiesc din acest doctrină fals și să primesc acest Iisus adevărat, Iisus care apostolii și care biserica întâi a cunoscut. Ce faceți acum? Și Biblia vorbește despre plăgile care vor veni și ei care nu iese din acest învățătură vor primește plăgile. Da, așa e scris în Apocalipsa 18 cu versetul 4. Mă rog că voi aveți ureche să aude și ochii care vede și ieșiți din Babilon. Amen. Amen.